Vine omul stăuleacă, mai glumește, dar și plecă. Mulțumesc pentru nimic, Chitroaso. Ne vedem când te mai spăla și tu. Adică de sărbători. Hai, fă-alea, că ai lăsat dăra de miros. Roșcato acelea, Stoionică? Cred că da. Ați încurcat o femeie, e acuzat de furt calificat, vătămare corporală și alte câteva cuvinte complicate. Te siguri? Nu prea cred că îl duce capul să facă de-astea. Adică la ce vrei să spui, Milfo? Noi suntem de la poliția română și nu greșim niciodată. Cheamă-l odată pe bărbat. Îl chem, oricum încă am stătea pe cap în ultimul timp. Ionica! Ionica, hai un pic la părnăică! Oh, hai nara, băieții! Ați venit să-mi citiți contorul sau să-mi numărați ouăle la cloșcă? Opa! De la poliție suntem. V-a numit Ionica Găurică și locuiți în casa asta? Da. Conform legii, pana mea, am uitat numărul, sunteți arestat. Păi stați, mă, așa, pe ce bază? Acum 9 ani de zile, o doamnă de 80 de ani din Constanța a fost aproape agresată și jefuită. Tu ești făptaș. Băieți, dar noi n-am ieșit din Arad de 20 de ani. Ce dovezi aveți? Conform plângerii, agresorul e șaten și o leacă mai înalt ca mine. Deci tu ești. Frații mei din alte mame, eu nu prea mă pricep așa la legile voastre, dar m-am mai uitat la filme americane și am văzut că ai nevoie de probe când arestezi pe cineva. Așa, da. Așa, da. N-avem nevoie de probe. Păi și de ce credeți că sunt eu agresorul? Mergem pe instinct. Deci eu chiar sunt nevinovat. Să fii sănătos, ești condamnat la 15 ani și gata. 2-3 ani eram de acord, dar 15? Cine îmi tăie lemnele la iarnă? Puteți trimite un SMS la numărul 1643 cu textul nu-s vinovat și în 30 de zile vă trimitem sentința prin mail. Mult noroc!